Bună ziua și bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Green Choice in Local Retail. Eu sunt Roxana Vasile și sunt redactor al publicației retail.ro. O să vorbim despre sustenabilitate, despre reciclare și despre ce fac afacerile în acest sens. Alături de mine astăzi îl am pe Tică Darie, care este fondator Made in Roșia Montana. Bună și bine te-am găsit! Bună, Roxana, mulțumesc frumos de invitație. Știu că ai început afacerea cu căciuli, cu fulare și cu alte produse din lână merinos în 2014. De fapt, în 2014, la doar un an după ce te-ai mutat acolo. Și că ai reușit cumva să obții o finanțare de 10.000 de euro, prin care ai achiziționat spațiul de lucru și prototipurile pentru materiale. Aș vrea să-mi spui din 2014 până în prezent la cât s-a ridicat întreaga investiție. Da, am început de la zero, nici n-am știut că ce o să fac. N-am avut vreun gând așa să încep o afacere în tricotaje, în tricotat manual, cam asta facem în mare. Am început de la zero cu niște bănuți în buzunar, cât se pot deschide o firmă, 200 de lei și cu vreo, cred că, 2000 de lei maxim, i-am investit în materie primă, fir de lână. Am început cu șosete din lână tricotate manual de către doamne de aici din Roșia Montana, iar ulterior am diversificat gama cu căciuli, fulare, pulovere, cardigane. Am tot crescut, dar am rămas la partea asta de tricotat manual. Ce am îmbunătățit calitatea materiei prime pe care o folosim și standardul de lucru. Adică am reușit să facem training la doamne, să putem tricota mai de calitate, oamenii să nu cumpere doar emoțional, ci și să cumpere produsul pentru că e de calitate. Am început asta, am reușit după câteva luni m-am înscris la un concurs de întreprinderi sociale organizat de Fundația Nest, cred că prin 2015, și cu ocazia asta am reușit în timp de 6 luni să dezvolt un plan de afaceri. Am fost la tot felul de workshop-uri care m-au ajutat să scriu și să dezvolt un plan de afaceri, să-mi fac o echipă și am fost printre cele două echipe câștigătoare a 10.000 de euro, un grant. Banii, să zic, i-am investit rapid sau i-am cheltuit rapid în stocuri, materie primă, pentru că am început cu o echipă destul de mare de doamne, erau la vremea respectivă 30, uneori am ajuns la 50 de doamne, deci am început prea tare, cu prea puțin bani sau spre deloc. Și am reușit ușor, ușor să creștem organic, de la o cifră de afaceri la început de cât era, de 3.000 sau 5.000 de euro, acum pe anul acesta cred că o să avem undeva la 180 sau chiar 200.000 de euro cifre de afaceri. Ce am făcut anul ăsta față de ceilalți ani, ne-am deschis și un atelier de croitorie cu care producem tricouri, bluze din lână merinos, deci am rămas la același material, lâna merinos, doar că facem niște tricouri foarte fine. Noi cumpărăm doar metrajul și le facem aici tipoarele și croim totuși, facem produsul final. Asta a fost o investiție așa de pandemie, hai să facem ceva nou, pe lângă partea asta de tricotat manual, care totuși ne asigura venit mai mult sezonier. Noi, având produse 90% sau mai bine de toamnă-iarnă, și atunci aveam o perioadă în care ne era foarte dificil. Și atunci am zis, hai să investim într-o croitorie, să facem tricouri, chestii subțiri care să se poarte tot anul. Am înțeles. Spuneai că ai început cu 20-30 de persoane, uneori ajungeai și la 50 de doamne care făceau aceste produse. La câte persoane lucrează acum pentru Made in Roșia Montana?
În prezent avem 8 persoane angajate și avem și freelanceri care sunt doamnele care lucrează Mhm. de acasă. Ok. Și acum, pentru sfârșitul ăsta de toamnă-iarnă, de sezon, am lucrat cu 50 de doamne. Da, dar în general cam cu 35 de doamne, depinde și dacă avem și comenzi mai mari. Pe lângă produsele, adică noi vindem sub brandul nostru Made in Roșia Montana, foarte puțin am lucrat pentru niște branduri din afara României, dar cum a fost acum sfârșitul ăsta de iarnă, am avut comenzi foarte mari de la diverse companii care au ales să facă un cadouri pentru angajați cu produsele noastre și atunci am mărit echipa de doamne freelancer și de asta am ajuns la 50 de doamne. Am înțeles. Pe lângă echipa de bază de aici, de la birouri și designer și ce mai avem. Am înțeles. Știu că tu ești din Suceava și ai ales să studiezi design multimedia la o universitate din Copenhaga și ulterior te-ai întors în România și în semn de protest ca urmare a ceea ce se întâmpla în Roșia Montana, ai ales să te implici în comunitate așa, prin a ajuta persoanele de acolo să aibă un loc de muncă. Aș vrea să-mi dai tu mai multe detalii despre acest lucru. Da, eu sunt de loc din Suceava, am studiat în Danemarca 2 ani, în Copenhaga. Am venit de 2 ori cu bicicleta din Copenhaga la Roșia Montană în semn de protest. Nu doream ca un sat întreg să fie dinamitat și un alt sat să fie inundat cu cianură. Nu eram de acord cu proiectul minier propus aici la Roșia Montana. Și cumva am făcut tururile astea pe bicicletă, am alergat la maratoane în semn de protest, iar apoi am considerat că ar trebui să mă implic direct aici în comunitate, în Roșia Montana. Am zis, hai să stau o perioadă să ved ce aș putea face eu, ceva palpabil, ceva, să reușesc să mișc ceva aici în Roșia Montana. Inițial am crezut că o să stau vreo 6 luni și am fondat un centru local de cercetași în Roșia Montana, care aparține de Organizația Națională Cercetașii României. Am început să mă implic în partea asta de educație non-formală, alături cu alți adulți chiar de aici din Roșia Montana. Iar ulterior am tot cu gândul să fac mai mult, să ajut, să mă implic. Am ajuns la Made in Roșia Montana, afacerea cu tricotaje, pentru că am văzut că există un super potențial aici în Roșia Montana. Am văzut că există foarte multe doamne care au o îndeletnicire, aceea de a tricota, deci au un skill și care nu era pus în valoare. Și am zis, hai să văd dacă pot să pun în valoare ceea ce știu ele. N-avea rost să inventez acum ceva altceva. Și atunci, inițial am văzut, era o doamnă, apoi 20 de doamne le-am găsit în 2 săptămâni, știau deja să tricoteze și ulterior mi-am dat seama că sunt mult mai multe și în zonă și în toată țara. Adică persoane care poate au un venit foarte mic, sau n-au venit deloc, sau au ajutor social, sau au o pensie mică. Și cumva am început chestia asta pentru a aduce un venit suplimentar doamnelor care se implică. Ulterior am început și să am angajați full-time, deci tot anul. Și cumva am văzut o necesitate și am zis hai să pun în valoare, am văzut o nevoie. Dar, da, n-am stat 6 luni, deja sunt de 8 ani. Între timp, cumva m-am înrădăcinat aici. Am un copil născut în Roșia Montana, am o fetiță de 4 ani. Am reușit împreună cu prietena mea să cumpărăm și o jumătate de casă în Roșia Montana. Ne-am implicat în tot felul de acțiuni și proiecte. Deci, cumva, Ești de acolo. am ajuns să locuiesc aici și să-mi construiesc un viitor în Roșia Montana. Din joacă, să zic. Am înțeles. Din dorința de a mă implica și a ajuta inconștient, poate, uneori. Am înțeles. Și acum ești de acolo, parte din comunitate. Da, aici chiar mă simt acasă acum, că nu am alte gânduri să plec în alt loc. Am înțeles. Spuneai că doamnele de acolo au un meșteșug și au
acest dar al tricotatului, crezi că se poate duce mai departe din generație în generație? Adică este ceva ce tinerii de acolo învață acum? Da, tricotatul pare, cel puțin la noi în țară, o activitate pentru oameni în vârstă, pentru băbuțe, cum zic unei, așa, dar din păcate nu e chiar așa, sau din fericire, din fericire nu e așa. Cel puțin în afara țării, tricotatul e la modă, deci e o metodă de a te deconecta de alte activități, e o întreagă, să zic așa, industrie în afară tricotatul. În România există foarte puțin, să zic așa, tineri care aleg să tricoteze de pasiune, nu pentru a-și câștiga existența. La Roșia Montană, cel puțin doamne cu care lucram eu, ele tricotau din pasiune pentru casă și tricotau niște șosete pentru familie și așa mai departe, dar nu s-au gândit niciodată de fapt că ar putea să câștige un ban din pasiunea asta. Noi, în schimb, în echipă avem doamne care tricotează, domnișoare, de la 20 de ani până la 70 și ceva de ani. Deci, cumva, tricotatul ăsta poți să-l dai mai departe. Chiar o colegă care și acum a angajat aici la noi, ea are 20 de ani și de la 19 ani s-a băgat și ea să tricoteze. Și a învățat de la zero. Deci e ceva care se învață foarte relativ ușor, depinde acum cât de avansat vrei să fie, dar doamnele, în general, doamnele care sunt în echipa noastră au zic așa, sunt super avansate, au poate 15 ani, 20 de ani, 10 ani de experiență pe partea asta, de modele. Și atunci se poate da mai departe, iar atâta timp cât zic, mai e și factorul ăsta, că ai putea să câștigi niște bani chiar foarte frumoși din tricotat de acasă. Cred că acum e cel puțin nou aici, e mai ușor să dăm mai departe, zic, unor tineri. Chiar eu recent, vreo 2 săptămâni, am pus prima oară mâinile pe andrele să tricotez și am învățat să fac un fulărel, un model foarte simplu. Și chiar, să zic așa, o activitate super relaxantă, te deconectează de alte gânduri și chiar e ceva, nu știu, mi se pare deosebit. Nu am înțeles. Aș vrea să vorbim puțin și despre partea de producție. Având în vedere că materialele se fac din lână merinos, aș vrea să știu de unde este luată lâna, de unde este luată materia primă și dacă în ultima perioadă ai constatat scumpiri la materia primă, indiferent de locul din care o iei. Da, noi materialul, firul din lână merinos sau șuvița din lână merinos pe care o folosim, o cumpărăm de la o fabrică din România cu vechime de 80 de ani în prelucrarea firelor de lână. Lâna totuși provine, ce cumpărăm noi, e lână europeană și provine de la oi din Spania, Portugalia, cam ce cumpărăm noi. Fabrica face o parte din procesarea lânii, o face aici în România. Am ales lână merinos datorită feedback-ului pe care l-am avut de la clienți. Noi am început inițial cu lână țigaie, un fir mai aspru, chiar din zonă, din România sau de prin Turda, dar feedback-ul a fost foarte negativ. Noi producând articole vestimentare care au contact cu pielea, căciuli, fulare, gulere și atunci lâna era prea aspră pentru a fi purtată pe piele, cel puțin asta spuneau marea majoritatea clienților noștri și atunci ne-am îndreptat către lână merinos. Și ce am reușit să găsim a fost acest furnizor din România, fabrică, cu vechime de 80 de ani, dar, din păcate, lâna merinos nu provine de la oi din România. În România avem foarte puține oi merinos, iar mai mult de atât, în România nu există tot procesul ăsta tehnologic. S-a pierdut, nu s-a investit în tehnologie, în spălat industrial, în oile nu mai sunt ținute pentru lână, sunt ținute pentru carne, nu sunt îngrijite, iar lâna merinos, teoretic, am avea ceva prin Dobrogea, dar în România nu pot să scalez, că n-ar fi temperaturi foarte bune, asta e ce m-am documentat eu. Și atunci
am ajuns să cumpărăm, uite, un fir de lână merinos făcut parțial în România, dar care provine de la oi din Uniunea Europeană. Doi, pentru metrajele din lână merinos, metrajul pe care îl folosim la bluze, la tricouri în croitoria noastră, metrajul, din păcate, nu găsim în România, nu se face în România. Dacă poate prin intermediul acestui interviu, poate totuși există vreo fabrică pe care eu n-am găsit-o, care produce acest metraj în România. Ar fi grozav, ne-am abonat și noi, am devenit clienți super fideli, dar metrajul îl cumpărăm din Finlanda, momentan, de la o fabrică din Finlanda. Dorim totuși să găsim un furnizor mai aproape, mai în zona noastră, dar e destul de greu, sunt tot felul de factori la mijloc, cantități minime, per culori. Noi fiind, croitoria e ceva nou pentru noi, partea asta de lână merinos, deci domeniul ăsta de haine din lână merinos e mai pretențios, nu se produce așa super industrial, materialul e foarte scump și atunci ca să poți să te extinzi, e nevoie de foarte mulți bani, de fapt, de investit în material și apoi în tot ce înseamnă marketing și producție. În legătură cu prețul, dacă a crescut... Cu scumpirile, da. Da, s-a scumpit un picuț. Practic, materia primă, având în vedere că vine din afară, atunci e calculată la cursul valutar euro și cum crește euro, ne cresc și nouă prețul la materie primă, la lână, dar și la produsele pe care noi le vindem pe site. Deci și noi avem moneda de bază euro, astfel încât crește prețul la euro să nu rămânem în urmă. Am înțeles. Pentru anul viitor aveți în vedere creșteri de preț ca urmare a valului din ultima perioadă cu prețul la energie electrică, prețul la gaz, prețul la tot? Da, dacă e să o luăm așa, multe s-au scumpit și noi am văzut, noi ne încălzim aici cu lemn, da, nu avem gaze sau cu electricitate, avem niște convectoare și chestia asta se vede super bine la consum, mai ales la lemne, au întârziat mult, dar ajungi să cumperi foarte târziu și la niște prețuri foarte mari, deci cumva nu mai e loc de negociere, nu mai poți să negociezi nimic. În primul rând să fii mulțumit că ți-a adus cineva lemne sau brichete, rumeguș compresat. E foarte greu. Deci e foarte greu pe partea asta de întreținere. Deci nu să faci un business cu lemnul pentru foc. E foarte greu să-l găsești și e foarte greu la fel cu factură și să-l aducă până aici. Deci e o problemă majoră în încălzirea caselor din mediul rural. Cumva trebuie să te descurci, trebuie să găsești tot felul de oameni care știu pe unii, deci cumva n-ai nimic sigur. Și da, a crescut prețul la utilități. Acum o să ne mai actualizăm și noi planul de afaceri, cheltuielile și rămâne de văzut. Da. Afectează producția aceste condiții sau aceste lipsuri, aceste întârzieri? De exemplu, ce cantitate produceați înainte, lunar sau anual, și ce cantitate produceți acum? Da, noi, să zic așa, maximul ce am procesat într-o lună, luna noiembrie și un picuț de decembrie, am tricotat manual aproximativ 800 spre o tonă de lână, de fir de lână, ceea ce e foarte mult, dar e o echipă mare și s-a tricotat aproape zilnic, mai intens. Dar nu ne facem chiar așa mari probleme la prețul materialelor în lână merinos, pentru că noi nu vrem, ajungem să vindem un produs premium, tricotatul manual, materialul natural e deja scump. Are un preț ridicat față de orice altceva ce e produs la mașină și din plastic, deci mult mai ridicat, și atunci noi ne adresăm unor oameni cu venituri
medii ridicate, destul de ridicat. Și dacă ei nu sunt afectați, se pare că noi nici noi nu vom fi afectați. Am înțeles. Da. Din păcate, da, mulți, sunt oameni care zic că avem niște prețuri exorbitante, dar, din păcate, nu putem, business-ul nostru nu poate să funcționeze la prețuri mult mai mici, că dacă e să o luăm așa, noi facem producția local, tricotam manual, mergem la doamne, le luăm căciula, le livrăm lâna, totul se întâmplă la ele acasă, ne deplasăm. Noi nu producem industrial și atunci ce în cantități mai mici devine și mai scump, că nu poți eficientizezi cât poți eficientiza partea asta de digital, comerț electronic, dar mai mult de atât avem un magazin online care trebuie întreținut, tot felul de costuri la mijloc. Am ajuns de anul trecut practic plătim TVA, deci 19% plătim TVA, noi deducem materia primă și alte cheltuieli, dar produsele sunt făcute manual și atunci noi nu cumpărăm cu TVA. Deci cumva și statul ia o parte foarte mare din tot ce înseamnă ceea ce noi producem. Mai mult de atât, ia fiecare, de la furnizori, la transportatori, curieri, cei cu etichetele, deci cumva felia asta de pizza se împarte la foarte mulți oameni, ca noi să putem vinde ceva tricotat manual, culmea. Da. Deci nu este vorba doar despre ceva ce se face ușor și doar este livrat. Sunt implicați mai mulți factori. Da, nu se vinde așa direct de la doamna care a tricotat direct la clientul final. Deci trece printr-un adevărat malaxor de cheltuieli, din păcate. Am înțeles. Spuneai că aveți site-ul Made in Roșia Montană, da, și aveți și alte canale de vânzare. Cum reușiți clienții să mai ajungă la voi? Vindem online pe magazinul nostru, madeinroșiamontană.com. Vindem internațional, site-ul e în mai multe limbi, engleză, germană, franceză, română. Anul trecut, de exemplu, 30% din vânzările noastre de pe online au fost din afara țării, ceea ce a fost grozav într-un an greu, pandemie, oameni panicați, care poate au ales să cheltuie mai puțin bani, să consume mai puțin. Anul acesta, clar, cred că a mărit procentul de vânzări în extern. Deci, pe lângă magazinul online, avem un retailer, un mare magazin online. Poți să-i dau numele? Nu știu dacă e... Da. Fashion Days? Da, prin Fashion Days vindem și vedem deja, asta e al doilea an, am vândut deja mai mult prin ei. Cumva pentru ei, ca să putem vinde, să facem față, să zic așa, trebuie să ne pregătim din timp, cu stocuri, deci cumva să blocăm bani, că așa din mers, în plin sezon, e foarte greu să ne mutăm noi stocul nostru la ei, e foarte greu de gestionat și atunci trebuie investit niște bani, să faci stoc din timp și să zici, marfa asta e pentru Fashion Days, mai suplimentez și în viitor, dacă văd să mă vinde, dar o am pregătită pentru ei. Iar pe lângă asta am mai vândut și la persoane juridice, firme, care au ales să facă cadouri pentru angajați, sau am vândut, mai avem tot așa firme, persoane juridice mici sau mari, câteva magazine online și din Danemarca și din Germania, câteva branduri, unii au vând cu brandul nostru, Made in Roșia Montană, exact produsul, ambalajul nostru, dar alții am ales un pic să lucrăm pentru alte branduri, dar care să pună totuși pe etichetă în interior brandul nostru, produs de Made in Roșia Montană și toată povestea. Am înțeles. În trecut mai vindeam la târguri de Crăciun. Anul trecut n-am vândut, anul acesta iar n-am vândut. Prețurile la taxele pentru târgurile de Crăciun au crescut foarte mult și
cumva pot să înțeleg, cumva pot să nu înțeleg, dar traficul cred că e mult mai mic și oricum e greu, destul de greu la un târg de Crăciun, e într-o căsuță, trebuie să-ți faci încălzire, plătești o grămadă oricum utilitățile, curentul și cumva căsuța trebuie să fie deschisă, deci cine stă acolo să vândă trebuie să stea în frig, minim 2 persoane angajate ca să poți să ții deschis în intervalul orar propus de organizator. E destul de greu, dar cumva financiar, cel puțin acum 2 ani a meritat. Acum am zis să ne concentrăm pe online, pe de acasă, de la căldurică. Am înțeles. Când ați început exact colaborarea cu Fashion Days? Că menționai de colaborare. Anul trecut am vândut direct prin ei, produsele cum vinem prin ei, nu e ca pe marketplace-ul de pe EMAG, în care produsele sunt la noi și pleacă de la noi din depozit. Produsele sunt direct la ei în depozit și ei vând și au comision, un procent din prețul de vânzare. Anul trecut am început în toamnă, pentru că n-am avut produse pentru tot sezonul, iar acum cu croitoria asta ne propunem, pe lângă să vindem noi aici în Roșia Montană, chiar direct turiștilor care vin în Roșia Montană, sunt destul de mulți și nu prea au multe variante de suveniruri, prea multe variante de a cumpăra local. Și atunci cu croitoria și partea de tricotaj, o să vindem atât în Roșia Montană cât și pe cum e Fashion Days tot anul. Am înțeles. Și ce procent din vânzări vine din partea aceasta de la Fashion Days, de exemplu? Pe anul trecut... în primul an de colaborare cu ei. Anul trecut, cred că undeva la 5%, ceva de genul ăsta. E un început timid. Deci cumva depinde mult și de noi cât de pregătiți suntem să livrăm constant către ei, să verificăm stocurile, cum se vând. Deci cumva prin retaileri, cum e Fashion Days, trebuie să ai o gamă diversificată, multe modele, multe culori, un produs pe o culoare, o căciulă pe mov, e deja un produs, aceeași căciulă, același model, dar pe galben, e un alt produs afișat. Și ca să fie mai vizibil, cam trebuie să ai o gamă largă de modele diferite, mai multe culori, ca să fie cât mai vizibil acolo, să fie mai ușor de găsit. Și atunci toate astea necesită pregătire din timp, deci cumva luată în serios treaba de a vinde printr-un astfel de retailer. Și momentan anul trecut am încercat, a fost un rezultat bun, foarte bun. Anul ăsta am direcționat mai multe produse către ei, dar se pare că e potențial, ne-au spus și ei că e potențial pe produsele care noi le producem și ne gândim anul viitor deja cumva să investim, să blocăm niște bani într-un stoc și să vindem prin ei. Am înțeles. Aveți în plan să deschideți și un magazin fizic, un showroom? Da, chiar ne-am gândit și o să deschidem întâi, ca să începem așa de la firul ierbii, o să deschidem întâi în Roșia Montană. Că deja ne sună foarte mulți oameni, turiști, sau chiar oameni din zonă, din localități din zonă, că vor să cumpere produse de la noi și dacă le avem undeva expuse și noi le facem turul prin birouri, prin depozitul nostru, ceea ce e destul de complicat. Și atunci, de la anul, probabil din martie, vom avea un mic butic, un mic magazin aici în centru, în Roșia Montană. Ok. Spuneai că cei care cumpără sunt turiștii, dar ai livrat și către afaceri, către corporații, către corporații care vreau să facă un astfel de cadou angajaților. Și aș vrea să-mi spui și ce procent din vânzări sau estimativ cât reușiți să vindeți prin acest canal de vânzare, prin corporații, prin gifting. Da,
Estimez că pe anul acesta, 50% către persoane juridice, către firme. Da, Ok. și uh, ceea ce e, să zic așa, un, am rămas surprins, e că noi n-am depus niciun efort. N-am contactat nicio companie pentru a le face vânzări, propuneri, oferte. A Și venit atunci, din partea lor. da, din partea lor, clar, e tendința asta de a cumpăra produse românești, produse cât mai făcute mai local, să poți ști cum se fac, povestea lor. Există trendul ăsta din partea companiilor. Sunt companii care se pare că au un buget frumușel pentru angajați față de înainte de pandemie. Cred că s-au redus cheltuielile, nu mai au cheltuieli de birou, de utilități și atunci cred că au putut să mărească bugetul de cadouri pentru angajați, să-i surprinde, în semn de apreciere, având în vedere că mulți lucrează de acasă. Clienții noștri, persoane juridice, sunt poate firme de IT, da, firme de IT și nu numai. Dar, în general, firme care au angajați lucrează de acasă. Am înțeles. Aș vrea să vorbim puțin și despre planuri de viitor, să zic așa. Aveți în plan să vă deschideți, să vă măriți, de fapt, capacitățile de producție? Mă gândesc că automat, din moment ce deschideți un magazin, ar trebui cumva să vă măriți producția pentru a susține și stocul de pe Fashion Days și magazinul și celelalte canale de vânzare. Da, da, păi o să tragem tare în paralel atât cu croitoria cât și cu partea asta de tricotat manual. Lucrăm deja de anul ăsta cu un knitting designer, deci designer pe tricotat, și atunci putem planifica mai bine noi colecții. În industria asta fashion se pare că trebuie să vii tot timpul cu ceva nou, deci să vii cu ceva nou, că altfel poate oamenii ajung să cumpere doar de Crăciun, să fac un cadou, că arată bine, e grozav, e bun de produsul de cadou, dar dacă vrei să vinzi lunar, să te bazezi pe niște vânzări, clienți, cam trebuie să vii tot timpul cu ceva nou. Și atunci, pe partea asta de tricotat manual, avem și un designer. Mai mult, deja ne-am comandat materia primă pentru anul viitor, o avem deja aici și începem să producem. O să producem atât pe stoc cât și la precomandă, adică facem colecția, o prezentăm pe site, dar se poate tricota, se poate precomanda. Așa, iar pe partea asta de croitorie avem deja, sunt 3 doamne care lucrează la croitorie, avem o echipă, am reușit să formăm o echipă de 3 doamne și atelierul se autosusține, deci își face treaba. Ne dorim să aplicăm pentru fonduri europene, cumva noi, ca să putem funcționa pe partea asta de tricotat manual, noi trebuie să ne digitalizăm un picuț, adică să continuăm cu tricotatul manual, dar să ne digitalizăm, mă refer la să avem o aplicație internă, să aibă doamnele o aplicație pe telefon, un smartphone, prin care noi putem ști în timp real ce tricotează 50 de doamne, când au terminat o căciulă sau un fular, chestii de-astea care ne ajută. Altfel ajungem să funcționăm ca o comună, o primărie de comună, cu o grămadă de hârtii pentru 10 fulare și să ne blocăm în hârtii, în birocrație, ca să vindem 10 fulare și ne pierdem toată satisfacția, plăcerea și nu prea funcționează pe termen lung. Și atunci partea asta de să ne digitalizăm intern contează mult ca să aibă viitor partea asta de tricotat manual de acasă cu o echipă destul de mare. Iar pe lângă asta, ca să avem așa o stabilitate pe un an întreg, o să tragem tare cu croitoria și ne gândim chiar și poate la o mașină de tricotat, chestii mai subțiri care, dacă le-ai face manual,
prețul produsului ar fi foarte, foarte mare sau nu poți, anumite produse nu le poți face manual și există cerere și le-am putea face la mașini de tricotat. Deci cumva vrem să investim un picuț în pic de tehnologie, dar pentru asta sper că nu ne-am trezit prea târziu, să mai găsim ceva linii de finanțare, să aplicăm pentru fonduri europene. N-am aplicat până acum, doar singur grantul a fost grantul de la Nest, Ok. concursul câștigat și pe anul ăsta am reușit să obțin creditul de la IMM Invest cu dobândă 8 luni fără dobândă și următoarele luni cu dobândă foarte mică, un credit pentru 3 ani. Okay. Și l-am obținut că și ne-a ajutat foarte, foarte mult. Am înțeles. Având în vedere că faceți produse tricotate manual și cred că perioada cea mai oportună așa pentru un cadou de acest gen este perioada aceasta, toamnă-iarnă. Te gândești să diversifici gama de produse încât să ai ceva și pentru vară sau ceva care să fie tot anul? Da, pe partea de tricotat manual, cu ce să venim, zic așa, mai nou sau mai bine decât anul ăsta, partea asta de cardigane, chiar și pulovere tricotate lejer și mai subțiri. Okay. Astea considerăm că ar merge în primăvară, poate chiar și vară, iar și bineînțeles cu produsele realizate la croitorie. Dar noi de obicei vara ne pregătim de iarnă, deci cumva având în vedere că produsele astea sunt tricotate manual, deci trebuie să le faci din timp, nu poți să apeși butonul în septembrie sau în noiembrie, gata, acum dăm drumul la căciul și cumva inevitabil ajungem să facem un stoc și să ne pregătim din vară. De exemplu, chiar anul ăsta, noi în perioada ianuarie-aprilie, ianuarie-martie sau aprilie, ne-am tricotat șosete. Ne-am făcut stocul de șosete groase pe care le vindem pe site. Niște super șosete, au 250 de grame aproximativ de lână, deci sunt chiar foarte groase, nu cred că mai găsești în țară așa groase, full merino. Și dacă la început ziceau unii că vindem șosete cu 49 de lei și le se părea foarte mult, asta chiar la începutului, noi acum vindem foarte bine, chiar foarte bine șosete cu 170 de lei perechea, în care într-adevăr se regăsește munca doamnei, 12 ore de lucru, materialul și toate celelalte costuri. Dar cam ăla ar fi un preț aproape corect pentru o pereche de șosete tricotate manual, așa cum le facem noi. E o pereche de șosete, zici că e un produs așa banal, cum să dai atâția bani, dar nu, dacă vrei manual și vrei astfel de grosime, așa, asta e prețul. Am înțeles. Care sunt cele mai mari provocări pe care le-ai întâmpinat în partea asta de antreprenoriat social? Cum este văzut antreprenoriatul social în România? Da, eu cum îl vedeam eu în trecut, înainte, sau nu știam că îi zice așa, chiar antreprenor social, dar oamenii, cel puțin în România, nu știu acum în prezent cum îi, dacă spui că sunt niște produse realizate în scop caritabil sau cu profitul și le reinvestește firma, cumva o parte din oameni consideră că poate e un produs destul de ieftin, nu e bine realizat. Și ceea ce, să zic așa, pot să zic o parte e adevăr. Noi, cum am început, nu pot să zic că produsele erau foarte grozave, dar am aflat asta de la oameni și ne-am ținut cont de feedback-ul lor și am îmbunătățit major în fiecare an. Deci, într-o extremă în alta am ajuns pe partea asta de produs, de calitate.
Iar da, la început oamenii cumpărau mult emoțional, dar din păcate nu se mai întorceau pentru că au susținut odată, produsul nu era așa util și atunci nu se mai întorceau. Și atunci partea asta, în continuare, dacă vrei totuși să faci o afacere socială care să aduci un plus valoare oamenilor care tu îi angrenezi, îi activezi în muncă, totuși trebuie să faci lucruri de calitate. Oamenii au aceeași așteptare ca și la un produs realizat la mașină în China sau oriunde altundeva. Deci, cumva, așteptările sunt ridicate, chiar dacă e un produs tricotat manual. Și atunci, asta e de fapt marea provocare, cel puțin a fost a noastră, cum să realizăm un produs, o căciulă, banală căciulă, tricotată manual, dar în serie, adică de 50 de doamne. Și să fie fiecare căciulă, într-adevăr e unicat, dar să respecte anumite standarde de calitate, iar clientul să nu trească din 100 de căciule, 50 să fie rebuturi, să nu fie standard, la standardul ridicat. Și asta a fost pentru noi marea provocare, cu echipa atât de mare, să reușim să menținem calitatea. E ușor să crești cantitatea, dar calitatea necesită training, să nu faci rabat, să întorci produsele, să le explici de ce nu e în regulă, cum s-ar putea îmbunătăți. Deci cumva necesită mult timp răbdare, multă răbdare, iar pentru unii, da, pentru cei care sunt super pe business, pe a face bani, poate nu poți să aibă răbdarea asta cu un om care nu-ți livrează rapid și ai nevoie poate de o lună până să-ți livrezi ceva calitate, iar apoi cantitate rămân de văzut. Noi lucrăm cu doamne care poate produc 10 fulare într-o lună, dar și cu cele care produc 50 de fulare sau 100 de fulare. Cumva nu contează calitatea, nu contează cantitatea, ci contează calitatea. Dacă, și mai puțin asta disponibilitatea. No. Deci asta e cumva marea provocare, să rămâi cu produse de calitate. Așa cum mai obișnuit clienții. Exact, dacă cumpărat am o căciulă faină, dar dacă data viitoare îi dai același model, îl dai diferit, cu 2 cm, 3 cm mai mare, degeaba îi spui tu că e tricotat manual, că uite, o doamnă, așa, înseamnă că cineva nu și-a făcut treaba, noi cei care am verificat-o, nu le-am, să zic așa, n-am dat feedback doamnei la momentul potrivit și atunci omul a primit ceva care nu-i conform standardelor, pozelor de pe site. E mai complicat decât produsele realizate la mașină, că acolo poți ușor să monitorizezi, ai făcut setat totul, i-ai dat start, a ieșit căciula, știi? Căciulă după căciulă. Și foarte greu să ai rebuturi. Dar aici trebuie monitorizare și implicare continuă, să te vezi cu doamna, să explici. E posibil să fii într-o stare nu prea grozavă de a tricota, ai nervi și atunci poate nici să te relaxezi, nu poți prin tricota și chestia asta se vede în produsul pe care îl tricotezi, că nu e uniform. Iar noi nu-l punem la vânzare. Am înțeles. Și totuși ce faceți cu produsele care rămân, cele care nu sunt date spre vânzare? Două variante. Una, le desfacem. 2, le facem cadou. Le facem cadou intern între noi sau prieteni. Așa. Deși asta e ultima variantă. 3, le donăm, ok, deci poate mici defecte sau forma, nu au forma cum trebuie și fiecare an am donat parte din produsele, o mare parte care au rămas. Așa, deci astea 3 variante sunt. Depinde de tip de produs, de cantitate, dar în general reușim să avem puține rebuturi pentru că noi intervenim la timp. Adică avem un produs nou care trebuie făcut de o doamnă, atunci doamna
are parte de un training, are parte de o fișă de lucru, are parte de un feedback, trebuie să facă un produs, noi îl vedem, dacă e făcut corect, mergem mai departe, dacă nu e făcut, îi spunem de ce și cumva șansa de a face un reboot e de poate un produs la un model nou. În general, asta avem niște standarde, niște fișe de lucru, training și tocmai să evităm partea asta, care nu mi-e tocmai plăcută, că la urma urmei omul a muncit, e greu să-i zici desfă 100 de fulare sau nu-ți dau bani pe asta că nu e conform standardelor, adică e năsol să ajungi într-un punct de asta și atunci prefer mai din scurt să monitorizezi un pic și să ai niște criterii. Ce înseamnă produs. Ok. Partea asta de fashion, industria fashion trece printr-un proces așa de transformare, de la un an la altul și aș vrea să știu dacă tu crezi că este necesară o educație pe această parte, dacă tu crezi că marile branduri ar putea ajuta cumva să împiedice consumul acesta compulsiv și dacă și autoritățile ar putea face ceva pe partea aceasta. Da, uite, de exemplu, luăm cazul Fashion Days, că tot am spus de Fashion Days și colaborăm cu ei. Ei chiar au făcut partea asta, Romanian Corner. Inițial nu prea găsea poate pe site, dar apoi au pus-o mai în față, au listat-o să fie mai vizibil. Cumva au dat oarecum șansa, da, antreprenorilor români să-și vândă produsele prin printr-un canal de vânzare foarte mare. Ceea ce e grozav. La urmă urmei, atâta timp cât ei poate primesc marfă de calitate, produsele sunt așa cum sunt prezentate, cu retururi foarte mici, e un win-win. Deci cumva asta trebuie să ajungem la concluzia asta, că să vinzi ceva, revinzi un produs românesc, da, poate să fie o variantă mult mai câștigătoare, că e poate costul de transport mai mic, relația e mai ușor de întreținut. Deci cumva, iar autoritățile, da, ce să zic, ar putea, la fel cum ar putea susține partea asta de producție locală, hai să cumpărăm local românesc, să mai încurajăm și noi economia locală, că într-adevăr e mai ușor să cumperi un container de căciuli din China și să faci super business, e cel mai poate ușor business partea asta. Ai cumpărat, nu ai treabă cu producția, dar ce ar putea face autoritățile, de exemplu, pe genul ăsta de produs într-adevăr românesc, local, care poți să vezi traseul, unde e făcut, de cine e făcut, dar putea să ofere niște facilități, impozite mai mici, la fel cum există, am înțeles, pentru industria IT. Impozitul pe venit e mult mai mic, nu știu. Noi, de exemplu, producem local, tricotam manual, ceea ce înseamnă că e greu să concurezi cu cineva care face la mașină și atunci noi plătim tot 19% TVA, impozitul venit e la fel ca la orice altă firmă. Cheltuielile, toate impozitele astea sunt la fel, dar noi la urma urmei, uite, am reușit să activăm 50 de doamne de aici din mediul rural, să aducem un venit din piatră seacă, din ceva ce unii nu credeau că se mai poate face. Dar cel mai important, asta am activat oameni, aducem niște bani, oamenii sunt activi, lucrează. Cred că asta e cumva, dacă sunt astfel de cazuri, am văzut și întrebările de la tine, poate n-am auzit sau în caz comis mă întreb. Da, tot s-a discutat în trecut, n-am mai urmărit, de o lege a meșteșugarului, al producătorului. Doamnele care tricotează n-au un astfel de certificat, adică să certifici ca fiind producător local,
În cazul lor ar trebui să fie simplu, da? Mergi undeva, arăți că știi să tricotezi, faci un produs cap-coadă și ai obținut certificatul ăla și pe baza certificatului respectiv, pentru că vrei să încurajezi munca la sat în o astfel de îndeletnicire, da? Ok. Atunci oferi un impozit pe venit mai mic, simbolic sau progresiv. Ajungi să câștigi de 1000 de euro în mână pe lună, atunci poate ai atâta X% impozit. Tricotezi de mai puțin 10 fulare, să zicem, ca hobby și ca să-ți mai rotunjești un pic venitul, atunci să plătești ceva mai puțin. Și chestia asta cred că se poate face mult mai ușor decât am crede dacă stabilește criterii clare. Am înțeles. Deci vreau să-ți adresez și o serie de întrebări pe care le primesc toți invitații emisiunii Green Chase în Local Retail. Și prima ar fi aceasta: cât de mult crezi că va ajunge să conteze impactul politicilor de mediu și al celor sociale în deciziile de business? Păi, cred că vedem deja că au impact. Oamenii, cel puțin în România, da, vor să consume mai puțin și de calitate, mai puțin plastic. Deci cumva s-a activat partea asta de mediu, ceea ce e grozav, dar clar asta ca să poată să oamenii să consume mai puțin nociv, să zic așa. Unu, cred că din punctul meu de vedere și nivelul de trai trebuie să fie mai ridicat în România, adică oamenii să poată să câștige mai mulți bani, să-și permite chestii făcute, produse locale, nu poți să le realizezi la un preț mai mic. N-ai cum. Și atunci, cine își permite un astfel de produs, cum e bucăciulă de la noi sau o pereche de șosete, sunt cei cu venituri ridicate, care sunt destul de puține în România, să o luăm așa. Ce mai vreau să zic? Da, și la urma urmei trebuie încurajat trebuie campanii, dar nu de astea de fără conținut. Deci campanie de partea asta de a consuma, cumpăra responsabil pentru a avea grijă de mediu. Okay. De exemplu, un tricou de lână, da? Dacă nu-l mai porți, s-a deteriorat în 6 luni, dacă l-ai lăsat în natură, ceva de genul ăsta a dispărut, s-a descompus, nu mai e. În schimb, un tricou din poliester o să rămână acolo 10 de ani, sute, poate de ani în pământ, că doar toate hainele astea foarte puțin se reciclează și costul pentru reciclat e foarte ridicat și atunci mare parte ajung în natură undeva, nu ajung într-o gaură neagră să dispară. Am înțeles. Și aș vrea să știu cum crezi tu că au evoluat campaniile de responsabilitate socială în ultimii ani în România? Raportat la alte țări, alte state care ne-au luat-o cumva înainte. Crezi că e cumva prea târziu pentru noi sau crezi că suntem într-un punct în care suntem bine așa cum suntem și totuși facem pași spre drumul ăsta? Nu cred niciodată că e prea târziu. E important să faci pași în direcția asta susținut și să ai o strategie pe termen lung, că dacă vrei doar rezultate rapid, o să rămâi dezamăgit că nu le obții și renunți apoi. Nu, totuși, uite, partea asta de responsabilitate socială, cel puțin din partea unor companii mari, deși ar putea să cumpere căciula asta pe care noi am vândut-o sau fularul pe care l-am vândut la un preț mult mai mic, să-l ia bulk din China de undeva. Uite, totuși, cumva au ținut cont de dacă și noi câștigăm bine, hai să lăsăm bani și în țară să îi meargă și la celălalt mic întreprinzător să îi meargă bine. Și astfel de
să zic, metode de încurajare, de susținere reciprocă, e că e cel mai potrivit pe termen lung. Chiar avem un client, o firmă care anul trecut a cumpărat de la noi cadouri pentru angajați și anul acesta a revenit și a suplimentat și pentru angajații din București, iar de la cei din Cluj le-au dat altceva de la noi față de ce au primit anul trecut. Și chestia asta e win-win. Ei au văzut că ne-au dat încredere, am putut livra calitate și să respectăm termenul de livrare. Am reușit, chiar pot spune, cu comanda pe care ne-au făcut-o, noi am reinvestit, am creat mai multe locuri de muncă în Roșia Montană, ne-am deschis croitoria, am început să producem mai mult. Deci, cumva, rezultatele deja se văd poate chiar destul de rapid. Ce înseamnă să nu mai cumperi un produs în China când nu-l ai la îndemână aici, dai un pic mai mult, dar în final toată lumea e mult mai fericită. Este cumpără local și știe că susține comunitatea pentru ceea ce face. Da. Aș avea și o ultimă întrebare pentru tine. Dacă ar fi să implementezi tu o lege, la ce lege te-ai gândit? Eu știu cum spuneai de legea meșteșugarului. Ai și alta? Nu m-am gândit prea mult la ce lege aș face eu dacă aș ajunge acolo în Senat, nu? Cred că asta, o lege care legea asta a meșteșugarului, tot s-a vehiculat foarte mult și la urmă nu a ajuns să fie lege. Deci cumva noi stăm mult, dezbatem, discutăm, se schimbă guvernul, se abandonează, se schimbă politicienii, parlamentul și cumva nu ducem nimic la bun sfârșit. Nici nu vrem să continuăm un proiect inițiat de altcineva, că suntem prea mândri, trebuie să fie al nostru, să fie tot proiectul cap-coadă al nostru. Cumva nu știm să luăm și din mers, să zic așa, din generație în generație. Asta crezi? Asta crezi că ar fi cumva problema? Da, și cred că asta putem vedea chiar inclusiv la autostrăzi. Nimic nu s-a finalizat pentru că s-au schimbat guvernele, cumva nu puteai lumea să bate cine să taie pamblica atunci când se inaugurează și cumva nu ajunge nimeni, că fiecare știe că urmează să plece din funcție și îngreunează un pic lucrurile ca următorul să n-aibă norocul de a inaugura autostrada. Cumva fiecare își taie craca din timp. Am înțeles. Da, altfel nu pot să-mi explic de ce, într-adevăr, merg lucrurile așa greu la noi. Mai ales în industria asta. Eu îți mulțumesc frumos pentru răspunsuri. Acestea au fost întrebările mele pentru tine și pentru afacerea mea din Roșia Montana. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ne-ați urmărit la o nouă ediție a emisiunii Green Choice în Local Retail. Mulțumesc și la revedere!